Bună seara, bună seara, vă spun tuturor și mă bucur să ne regăsim împreună la un nou seminar despre produsele noastre fantastice. Și pentru că ne aflăm în prag de sărbătoare, de sărbătoarea nașterii Domnului și pentru că odată cu sărbătoarea nașterii Domnului, fie că suntem catolici, fie că suntem ortodoși, vine pentru copii și iepurașul și nu numai pentru copii, și pentru cei dragi, m-am gândit să vă dau niște idei despre ce cadouri să folosește iepuraș pentru a îi bucura pe cei dragi și, bineînțeles, aceste cadouri să fie din businessul nostru. Așa că, haideți să vedem ce vei afla astăzi. Păi, vei afla în felul următor. Vei afla despre iepurașul de Paști, ce cadouri de iepuraș aduc valoare și ce cadouri sunt potrivite din produsele noastre. Hai să vedem de ce cadouri de iepuraș. Acest personaj iepurașul. Iepurașul de Paști provine de pe meleagurile germane și simbolizează fertilitatea. Prima atestare a iepurașului a fost în jurul anului 1500, deși este probabil ca el să fie existat cu mult înainte. Germanii sunt cei care l-au inventat și au făcut primele dulciuri în formă de iepuraș din aluat și din zahăr, undeva în jurul anilor 1800, iar în aceeași perioadă a apărut și în Franța și în Germania au apărut primele ouă de ciocolată, prima idee a ouălelor de ciocolată. Ce înseamnă, de fapt, de unde până unde un iepure care să facă ouă? Păi, pornind de la faptul că în limba engleză Easter înseamnă Paște. De fapt, această idee vine de la Eastre, zeița fertilității și simbolul primăverii, soția regelui Soare, iar legenda spune că ea a găsit într-o iarnă o pasăre rănită pe câmp și pentru a o salva, pentru că ea nu mai putea să zboare, a transformat-o într-o iepuroaică. Dar aceasta își păstra obiceiul de a depune ouă, iar pentru a mulțumi binefăcătoarei sale, iepuroaica decora ouăre făcute și îi le dăruia zeiței. Dar aceste ouă se făceau doar în perioada de Paști și atunci când se sărbătorea venirea primăverii, de fapt. În America, tradiția iepurașului de Paști, care aduce ouă vopsite copiilor cu minți, a fost adusă, bineînțeles, de către emigranții germani. Iepurașul există în toate culturile. În tradiția chineză, el trăiește pe lună și se ocupă cu măcinarea orezului, care este esența vieții în acea zonă a globului pământesc. Pentru budiști, reprezintă o creatură selenară care, neavând ce să-i aducă zeiței Indra, s-a gătit el însuși în focul sacru și ca răsplată a fost așezat pe lună. Pe continentul american, la unele triburi există mitul că iepurașul de Paști a adus focul oamenilor, deci tot parte de reînceput și de primăvară. În cultura maiașă era acreditat cu inventarea scrisului. Iar în cultura australiană, iepurașul este transformat în cangur. Cam așa puțin câteva generalități despre ideea de iepuraș. Și hai să vedem ce dăruim în mod obișnuit celor dragi de iepuraș și, de fapt, atunci când mergem la ei în vizită, pentru că, da, mergem de sărbători în vizită la cei dragi. Și de obicei ducem fie pască, cozonac. Pentru copii aducem ouă sau iepuraș de ciocolată. Pentru ceilalți dragi aducem fie lucruri care știm că interesează, că sunt produse cosmetice, că sunt o sticlă de șampanie ca să sărbătorească, că sunt ornamente, că le place să urneze casa, că sunt anumite ținute sau că anumite cadouri de tip îmbrăcăminte și există legenda că copiilor să le cumpărăm, în special copiilor, dar că este bine de Paști să porți ceva nou de îmbrăcăminte, acesta fiind un argument din nou pentru că vorbim de renaștere, pentru că vorbim de reîntinerire, pentru că vorbim de ceea ce înseamnă viață din nou și renașterea vieții odată cu primăvara. Și acum hai să vedem ce avem de ales. Să ne gândim că iepurașul este o cheltuială și un stres sau să dăruim experiențe care să dureze forever și să aducem contribuție în viețile oamenilor cu ceea ce putem oferi ca și cadou.
Bineînțeles că ne gândim ca și cadouri în momentul în care vrem să le facem, cam în ce buget să ne încadrăm și avem bugete sub 100 de lei, între 100 și 300 de lei și peste 300 de lei, în funcție de cât de mare este punga iepurașului și cât de importantă este persoana la care vine iepurașul respectiv. Și trebuie să ținem cont atunci când investim în cadouri că mai avem la dispoziție ceva, că avem nevoie să investim și în ceva ambalaje. Cui vă doriți să oferiți cadouri de iepuraș și cui oferim în general cadouri de iepuraș? Păi, celor dragi, soț, soție, părinți, bunici, copiii familiei și prietenilor, familiile noastre de prieteni, unde mergem a doua, a treia zi de Paști, prieteni și prietene care sunt singuri și care suntem alături de ei, șeful, șefa noastră, da, educatoarea, învățătoarea, profesoara copilului tău, instructoarea sau instructorul de sport, tuturor celor care sunt în jurul nostru și pe care, bineînțeles, îi iubim. Dar haideți să facem aici primul pas în ceea ce privește business-ul nostru și anume acela de a oferi cadouri din propria noastră afacere. Și acest lucru se traduce prin faptul că din acel moment cadoul de Paști nu mai este o cheltuială, ci este un buget de investiție în propria afacere. Pentru că știm cu toții că motorul afacerii noastre este activul de 4 puncte. Și acesta, o să vedem imediat, este primul pas pe care îl putem face. Hai să vedem cum ținem cont, deci în afară de buget, de ce altceva mai putem și trebuie să ținem cont în momentul în care adăugăm valoare și alegem un cadou inspirat. În primul rând ne gândim la acea persoană, la stilul de viață, la personalitatea acelei persoane, ne gândim la așteptările lor și la preocupările lor, dar și la nevoile lor. Da? Deci ne gândim la toate aceste aspecte. Cum spuneam, ne gândim la buget. Este extrem de important să ne gândim la bugetul pe care îl avem și ei, da? Care sunt nevoile lor și ce își doresc ei în funcție de preocupările pe care le au. Și avem așa, hai să vedem ce ai alege să faci cadourile din business-ul tău, pentru că în primul rând sunt din afacerea ta și de aceea le iei cu reducere odată, iar al doilea este exemplu pentru echipa ta. Primul pas în a-ți face activul de 4 puncte, care este motorul afacerii noastre, pentru că de foarte multe ori oamenii din echipele noastre spun, vai, dar este așa de greu să ne facem, hai că mai găsim, dar să-mi fac eu punctul personal atâția bani. Păi, dacă îți iei produsele pentru tine și pentru cei dragi, cu mare ușurință poți face aceste lucruri. Apoi, au calitate, produsele pe care le oferi au calitate deosebită și durată mare de folosire atunci când vorbim de produsele de pus pe piele. Ce mai este, iarăși, foarte important, economisești timp și bani, pentru că spuneam, în primul rând, sunt din propria ta afacere și astfel faci o investiție, nu o cheltuială. Și în al doilea rând, foarte simplu, alegi produsele de care ai nevoie și le trimiți pur și simplu. Nu mai trebuie să stai să te gândești, aoleu, mă duc, alerg prin magazine. Poți alege deja din propriul tău magazin ceea ce consider că este ok pentru cei dragi. Și făcând acest lucru, este o modalitate elegantă să faci cunoscute produsele pe care le ai în afacerea ta și, practic, prietenii tăi vor vedea că tu ești serios în ceea ce înseamnă investiție în afacerea ta. Pentru că dacă tu ai astfel de produse, nu o să te duci să duci cadou produse din Carrefour sau știu și eu din ce altceva, alt supermarket de unde ai putea să iei anumite cadouri. Apoi, în spatele fiecărui cadou pe care îl oferi din Forever, pe lângă faptul că este o metodă elegantă să faci cunoscute produsele, fiecare produs oferit cadou poate fi o poveste pentru cei dragi cărora le oferi aceste cadouri. Și ce le oferi?
primul rând, le-ai utilizat și ești mulțumit de ele. Și în al doilea rând, cum spuneam, le iei cu reducere. Cui nu-i plac reducerile? Și atunci, astea sunt câteva criterii foarte importante. Aceste două criterii sunt foarte importante ca să alegi aceste produse din propriul business. Apoi, spuneam că pentru a face activul de 4 puncte și să faci primul pas, acel un punct, pe ID-ul tău, în primul rând să schimbi mentalitatea de consum a unor produse de care oricum ai nevoie. Și aici, cum spuneam, ai nevoie să oferi cadouri, le iei din propria afacere. Deja, și al doilea pas, împărtășesc cu cei pe care îi întâlnesc produsele și afacerea. Cum spuneam, este metoda elegantă de a intra în casa oamenilor cu produsele tale atunci când tu le oferi cadou din propriul tău business. Deci deja doi pași i-ai făcut pentru a-ți face activul de 4 puncte. Ce să oferi produsele Forever care să le pui pe piele? Pentru că în primul rând sunt în bază de aloie, au certificări de calitate și sunt recunoscute prin premii internaționale. Apoi, produsele cosmetice și de îngrijire au durată mare de utilizare pentru că sunt foarte, foarte concentrate. Ambalajele sunt cu grijă pentru ingrediente, pentru a fi cât mai bine păstrate, dar și pentru mediul extern. Și un lucru foarte important, sunt versatile, pentru că cu un singur produs poți să faci o mulțime de lucruri pentru tine și pentru sănătatea ta. Spuneam că sunt produse care sunt în bază de aloe vera. Ce înseamnă acest lucru? Păi, produse cu aloe vera poți să găsești oriunde și peste tot în ceea ce privește comerțul nostru, da? E, ideea este că, și aici este un exemplu al unui produs de un brand foarte bun, observați că gelul de aloe vera este trecut undeva mai bine de jumătatea listei de ingrediente, ceea ce înseamnă că vorbim de o concentrație mică, mai mult mai mică de aloe vera față de, de exemplu, primul ingredient este apa. Față de, și aici este exemplu, aloe moisturizing lotion, una dintre cele mai cunoscute și cele mai populare creme de îngrijire a noastră, care este extrem de valoroasă și bogată în acid hialuronic și bogată în ingrediente foarte nutritive pentru tenul nostru, primul ingredient este aloe vera. Și de ce aloe vera? Ce știe el să facă în plus față de ce ar mai fi depus pe piele? Păi, în primul rând, este stimulant natural al producției de colagen și de acid hialuronic, este regenerator și cicatrizant, are efect fermizant, reduce daunele provocate de expunerea prelungită la soare, calmează pielea iritată și sensibilă și are efect natural antiinfecțios și purifiant. Aloe vera pentru băut, da, pentru că poți oferi oamenilor dragi, inclusiv aloe pentru partea de consum. Este vorba de un super aliment extrem de bogat în enzime, în aminoacizi, în glucide, în vitamine, în minerale, în acizi grași, în elemente nutritive care să ajute și să susțină foarte bine sistemul imunitar. Practic conține peste 200 de compuși activi, dintre care 20 de minerale, 18 aminoacizi, 12 vitamine, dintre care foarte important, vitamina B12, care fiind de origine vegetală, vine doar cu beneficii și nu vine și cu efectul toxic pe care îl are în general atunci când o obținem dintr-un ingredient animalier. Deci este un avantaj fantastic. Apoi avem multiple certificări de calitate, care aceste certificări sunt fie obținute de la terțe autorități, cum ar fi Institutul Științific pentru Aloe Vera, Consiliul Științific Internațional pentru Aloe Vera, certificările Kosher, Halal, certificările lumii ebraice. Sunt specificate alimentele și suplimentele noastre la care ar putea să existe glutenul, produsele nu sunt testate pe animale și există certificările Dermatest și multiple premii internaționale obținute în competiții de tip Global Beauty Award, unde acolo participă nu sute, ci mii de produse și de branduri de produse pentru
frumusețe. Ba mai mult, compania noastră are și acest ISO 17025, care este o certificare foarte importantă în ceea ce privește laboratoarele noastre de testare și de etalonare. Pentru că, da, noi facem și testele noastre interne de calitate și se face un test la 20 de secunde, timp de 24 de ore din 24, adică 1,5 milioane de teste de calitate pe an pentru a deține controlul și a ne asigura că noi, ca și consumatori, dar și clienții noștri, primesc tot ceea ce este cel mai bun ca și calitate. Ceea ce privește suplimentele, pentru că da, poți și suplimente să faci cadou celor dragi de Paști, pentru păstrarea calităților nutritive, ingredientele, legumele, fructele, din care sunt extrase suplimentele, sunt obținute prin procedee științifice, astfel încât să fie păstrate și proprietățile nutriționale. Nu doar să se obțină vitamine și minerale, ci și fitoenzimele și toate acele elemente vii care există în legumele, fructele și acele ingrediente din care au fost extrase. Substanțele nutritive de care organismul are nevoie se regăsesc în produsele Forever în formă ușor asimilabile, absorbabile și cu valoare nutritivă ridicate, iar nutrienții sunt aleși în așa fel încât să se potențeze unul pe celălalt și fiecare dintre ei să aibă acțiune unul asupra celuilalt, astfel încât împreună să aibă o acțiune din ce în ce mai bună pentru organismul tău. Sistemele de încapsulare și de ambalaje sunt făcute în așa fel încât să se fie protejat conținutul pentru a ajunge acolo unde este nevoie să fie asimilate, cum este vorba de un colagen, cum este vorba de un Forever Active așa, cum este vorba de un Forever Active Pro B, unde ingredientele au nevoie să străbată anumite bariere pentru a fi foarte bine asimilate. Și hai să vedem produse putem să folosim ca și cadouri pentru iepuraș. Cum putem să facem astfel cu din iepuraș să iasă cât mai mult din activitatea și din business-ul tău și să creezi în jurul fiecărui cadou pe care îl oferi, să oferi o poveste, pentru că fiecare produs poate avea în spatele său o poveste și pentru cea pe care o iubești, da, și pentru cel pe care îl iubești, pentru că și bărbații pot folosi trusa Infinite by Forever, este trusa noastră pentru tenul sensibil, pentru tenul matur și pentru cei care vor să aibă neapărat un produs de o excelentă calitate. Certificarea acestuia a fost încununată cu câștigător ca și recunoaștere la Danish Beauty Award în 2018 și toate ingredientele din trusă sunt ingrediente speciale, de exemplu, terul Infinite by Forever și el a fost premiat. Demachiantul Hydrating Cleanser din Infinite by Forever a fost nominalizat pe listă scurtă în tot felul de competiții de frumusețe. Deci, iată o poveste, vrei un produs de o calitate premiată și certificată internațional, atunci poți folosi aceste game. Din gama Sonia avem Soothing Gel Moisturizer, care este premiat de asemenea la premii internaționale la concursuri de frumusețe, da? Și este cu specificitate pentru tenul mixt și tenul gras. Pentru cea care o iubești și care are nevoie să-și creeze propria ei trusă de cosmetice, poate să adauge la ingredientele din trusele celelalte unul din ingredientele din gama Targeted Skin Care și observați Hydrating Serumul și acesta a fost încununat cu premiul de argint în Beauty Award 2020. Da? Serumul și Gentleman's Pride pot fi o pereche foarte bună de oferit pentru bărbați. Știți că la bărbați este un pic cam greu să reușești să le faci
un cadou. Și dacă mai are și barbă, na, ce te faci? Nici aftershave-ul nu mai poți să-l mai duci? Atunci este o variantă foarte bună hydrating serumul, este o variantă foarte bună săpunul lichid, este o variantă foarte bună deodorantul, vom vedea un pic mai încolo, și Awakening Eye Cream este o variantă fantastică, inclusiv pentru bărbați. Pentru cei care iubesc mișcarea, pentru că ziceam că ținem cont și de preocupările celor dragi, avem aici câteva variante. Vorbim de Forever Freedom, care susține sănătatea articulațiilor. Vorbim de noul Cooling Lotion și de Forever Marine Collagen. Cooling Lotion este fantastic și este o variantă foarte bună acum de sărbători să le oferi celor dragi acest produs care este absolut nou. Poți să le oferi câteva pliculețe de argii dacă nu îți permiți să le faci cadou un întreg flacon într-un întreg ambalaj de argii. Poți să le pui în coșulețul de iepuraș doar câteva. Move-ul de asemenea este foarte bun în ceea ce privește menținerea sănătății articulațiilor celor care iubesc mișcarea. Pentru toți cei dragi pentru un păr frumos și sănătos. Părul, jelly, mie place să-mi fac și părul, stylingul, să mi-l fac cu jelly și cu first. În momentul în care aplici tratament termic pe păr, și jelly și first sunt de foarte bun ajutor, și bineînțeles șamponul și condiționerul. Când oferim celor dragi care nu cunosc încă produsele noastre, produse de îngrijire, le spunem că doar din businessul nostru pot primi produse de o astfel de calitate. Suntem convinși că fiecare în baia noastră avem o pastă de dinți, avem un șampon, un săpun, un deodorant, un produs de styling pentru păr, dar sau orice altceva, cu toții avem aceste produse, dar cum spuneam, vii cu povestea din spate și explici omului de ce ai ales să-i aduci cadou aceste produse, pentru că tu le folosești, pentru că sunt fantastice și pentru că este neapărat nevoie ca și ei să poată cunoaște aceste produse. Pentru cei care, pe care iubești și la care vrei să aibă ochi frumoși și sănătoși. Avem Forever Eye Vision pentru sănătatea ochilor și nu numai, spuneam și cu alte ocazii că Eye Vision este un produs fantastic pentru sănătatea întregului organism, nu doar pentru ochii noștri. Și o să ziceți, ia uite, a pus Forever Focus pentru ochi. Da, ginkgo biloba pe care îl avem și celelalte ingrediente, vitaminele și toate celelalte aduc multă sănătate și vin cu beneficii pentru circulația, microcirculația la nivelul ochilor. Și atunci focusul este un element foarte bun. Pentru uz extern, Balancing Toner este un toner delicat care poate fi folosit inclusiv în jurul ochilor și Awakening Eye Cream este produsul pe care eu îl iubesc, pentru că a salvat tonicitatea ochilor mei și a făcut acest lucru la momentul oportun. Pentru cei dragi, pentru un zâmbet impecabil, zâmbetul este constituit și din sănătatea dinților, dar este constituit și din sănătatea și din frumusețea buzelor și atunci Forever Aloe Lips este fantastic în acest sens. Îngrijire zilnică de calitate și, repet, poți face aceste mici cadouri oamenilor, nu pentru că nu ar avea în casă un deodorant, nu pentru că nu ar avea în casă o pastă de dinți, ci pentru că acestea sunt speciale din două puncte de vedere. Unu, pentru că sunt din afacerea ta și doi, pentru că le iubești și dorești să le împărtășești cu cei dragi. Îngrijirea specială a tenului, da, vedeți că am pus aici și pentru el și pentru ea. Alpha E factor poate fi folosit și pentru el și pentru ea. L3 factor poate fi folosit și pentru el și pentru ea. Deep Moisturizing Cream și el și ea. Alpha E factorul este foarte bun și pentru sănătatea părului și pentru sănătatea cuticulelor și, bineînțeles, nu mai discutăm pentru sănătatea și frumusețea tenului, dar spuneam că produsele acestea este un foarte bun exemplu pentru că produsele noastre sunt foarte versatile. Ce le oferim copiilor noștri? Păi hai să le oferim în primul rând sănătate și copiii noștri pot primi sănătate pentru că, uite, de exemplu, trebuie să le duci ou de ciocolată. Păi dacă toată lumea care vine
în vizită, aducem la toți copiii cât un ou de ciocolată sau un iepuraș de ciocolată, ce facem cu micoții noștri? Mănâncă ciocolată și la sfârșitul zilei îi găsim pe lustră de agitați și de zăpăciți și de cu atât de multă energie. Și atunci tu fă diferența. Du-te cu un produs pentru sănătatea copilului respectiv și poți să duci în loc de iepuraș de ciocolată, poți să duci într-un ambalaj de iepuraș, nu e obligatoriu, sau o pungută în formă de iepuraș, du-le un fast break, care va fi un plus de sănătate pentru ei, nu doar un plus de energie, și vei face diferența. În plus, servește pe copiii care vin la tine în vizită cu lucruri sănătoase. Servește-i cu kids, servește-i cu absorbence, servește-i cu polen și tocmai astăzi am făcut o rețetă foarte interesantă cu măr ras, cu 3-4 pliculețe de fiber. Cu, și aici la alegere poți să iei fie Forever Plant Protein, fie Super Greens, un pliculeț, fie Light Ultra, amestecate și cu, eventual și cu puțină miere sau mierea o păstrez pentru mai târziu pentru a face un sirop deasupra și acest, le amesteci și faci Light Ultra, poate fi folosit pe post de făină, ca să zic, în această rețetă și Forever Fiber la fel și poți să faci niște mici turtițe pe care să le să le coci mai mult pe pat de unt într-o tigaie, doar puțin, cu puțin unt sau cu foarte, foarte puțin ulei, de, eventual ulei de nuncă de cocos și făcute aceste turtițe și apoi pus bihanii, le poți servi cu bihanii, le poți servi cu scorțișoară, le poți servi cu ceai alături, da? Dacă vrei să obții și un pic de gust de caramel, poți să pui și o tabletă, două de bipolen pur și simplu pisat și pus în acest amestec. Și ai făcut o gustare sănătoasă pentru copiii care îți vin în vizită de Paști. Ce mai poți să faci pentru copiii care îți vin în vizită de Paști? Light-ul Ultra, poți să-l pui cu lapte vegetal sau lapte simplu și să faci o ciocolată caldă sau o ciocolată rece, albă cu Light-ul Ultra sau ciocolată ca atare cu Light Ultra de cacao. Sau poți să faci cu iaurt de foarte bună calitate și cu câteva cubulețe de gheață, cu câteva fructe congelate puse în blender. Dacă vrei să fie puțin spicy, poți să pui și conținutul unui plic de Aloe Blossom Herbal Tea. Dacă îți place puțin mai dulce, poți să pui și bihani. Le poți amesteca în blender și gata, înghețata direct, cu consistență de înghețată sănătoasă pentru copiii care sunt în vizită la tine. Pentru copii mai spuneam că poți să dai absorbence, poți să dai kids și dacă ții neapărat la ideea de iepuraș, poți să pui un mic iepuraș de joacă în ambalaj, dar alături dăruiește-le sănătate. În loc de sucuri, servește-i cu aloe mango, aloe berry, aloe peaches, poți să pui și puțină apă minerală ca să fie un suc ca așa mult mai savuros și în rest poți să-i le oferi aceste lucruri sănătoase. Pentru copiii noștri poți să mai duci cadou aceste lucruri, săpunurile, de fapt, care sunt delicate și foarte bune, crema Aloe Body Lotion, pentru că micuții noștri au nevoie de o piele foarte bine hidratată, Aloe Jelly și First, care să nu lipsească din casă, pentru că sunt fantastice ca și ajutor, de exemplu, Aloe Jelly combinat cu uleiurile esențiale pot ajuta foarte bine, de exemplu, într-o stare de subfebrilitate sau cu puțină febră a copiilor, făcut un pic un masaj pornind de la tălpi cu uleiul esențial de lavandă sau cu uleiul esențial de lămâie, micuțul tău imediat va dormi mai bine și îi va scădea destul de repede febra. Ce mai putem să facem? Da, uite, avem aici, poți să-ți aduci, să faci o rupere de ritm și să-ți aduci spa-ul la tine acasă și poți face acest lucru cu uleiurile esențiale, cu măștile de la noi,
Poți să-ți faci o exfoliere pe ten cu Smoothing Exfoliator pe corp și pe ten cu aloe scrub. Poți să-ți faci pentru că ai câteva zile libere de Paști și poți să-ți faci aceste aspecte de răsfăț. Poți să nobilezi răsfățul cu aromaterapie sau cu masaj cu uleiurile esențiale. Apoi, îngrijirea specială a corpului o poți face cu aloe scrub, cu aloe body wash, cu aloe body lotion, aloe cooling lotion, în funcție de ce anume îți dorești să obții. Și cum spuneam, ai acum, în această perioadă, un pic mai mult timp pentru tine, savurează acest timp și ai un pic mai multă grijă de tine decât o faci în mod obișnuit, pentru ca să poți să-ți permiți ca și timp. Pentru bunicul și bunica sau mătușa mai în vârstă, ce poți să faci? Să-i duci ce? Pulovere, șosete, tricouri, ce poți să-i duci bunicii? Dui puțină sănătate și o poți face cu unul din aceste produse care să îl ajute foarte bine să se simtă mai bine. Pentru familiile cu prieteni, da? Oricare dintre aceste produse, poți să faci combinații din ele și în loc să duci tradiționalele coșuri cu cozonac, cu vin, cu iepuraș de ciocolată, poți în puțină verdeață, care este simbolul primăverii, cu un mic ornament de iepuraș, poți să pui unul dintre aceste produse, pentru că cu siguranță vei face diferența și cu siguranță cadoul tău va fi foarte apreciat. Să nu uităm de ambalaje, da? Poți să folosești ambalajele din propria ta afacere și vei spune, ei, da, de ce să cumpăr ambalaje din propriul meu business? Pentru că nu mi-aduc puncte, de ce să dau banii pe ele? Las că e mai ieftină punca de la magazinul din colț, lasă că iau de acolo. Păi, chiar dacă este, poate, din punct de vedere al cheltuielii, considerată mental o cheltuială suplimentară, te rog să te gândești că, de fapt, este o investiție în brandul tău. Și pentru că vei duce cadoul branduit și omul va vedea și îi va rămâne acasă punguța de forever și va vedea că tu ești implicat serios în afacerea ta și în branduirea afacerii tale. Și în final, să vă spun, întotdeauna când vorbesc despre cadouri, spun cadoul perfect este de fapt planul de marketing pe care îl poți oferi și poți povesti oamenilor acum când te întâlnești, poate cu oameni cu care nu te-ai văzut de mult. Oferă-le informația afacerii, pentru că informația afacerii este cea care dăruiește timp. Timpul de calitate te ajută să ai libertatea de a alege ce consideri tu că este cel mai bine pentru lucrurile, pentru oamenii, pentru faptele care contează pentru tine cu adevărat. Ai aflat astăzi despre iepurașul de Paști. Ce cadouri de iepuraș poți să le oferi oamenilor care să aducă valoare și ce anume din oferta noastră de produse se poate constitui într-un cadou de iepuraș și nu numai, pentru că spuneam, fiecare cadou pe care îl oferi poate să devină o poveste pentru cei care îl primesc. Mulțumesc pentru că ai fost alături de mine. O să trec la secțiunea de întrebări. Nu înainte de a te ruga neapărat să citești cu foarte mare atenție mesajul pe care l-am trimis și acest mesaj conține informațiile de care am neapărat nevoie să fie corecte, complete, într-o singură fereastră, într-un singur rând, toate scrise, pentru a putea vedea eu clar ce anume și cum pot ajuta pe acele persoane pe care le aduceți către mine.